în propria casă, în propriul pat, în propriile haine, este o mare binecuvântare. Și îi mulțumim foarte frumos că este lângă noi și pentru noi. De astăzi nu vreau să mă căpărinți. De astăzi vreau să fiu un alt om și de astăzi vreau, Doamne, să ne ajuți mine și casă. Îți mulțumim foarte frumos în această dimineață strâmbă și mă rog să strălucești care astăzi avem în față. Doamne, să cunoște fiecare și comunicația din viața fiecare. Te rog din suflet să binecuvântezi pe fiecare. Și așa cum a spus Dumnezeu, să nu ne gândim când de la noi că suntem vinovați. Cercetează-mă, Dumnezeu, și cunoaște-l gândul. Și Dumnezeu care am intitulat-o Lecții de la Mardoheu. Nu știu când am citit ultima dată cartea Esterei, dar aș vrea să învățăm împreună. Și prima lecție din cartea Esterei de la Mardoheu este următoarea: să investim în oameni. Estera, capitolul 2, versetul 7. Să văd dacă pot afișa. Puteți să citiți cu voce tare versetul acesta? Și plăcută la vedere, după moartea tatălui și a mamei sale, Mardoheu, oase de suflet. Cine putea să creadă că o fată orfană va ajunge împărăteasă? Și voi face o prioritate din a avea zilnic timp personal cu Dumnezeu. Numărul 2. Mă angajez să studiez, să învăț, să predic și să aplic cuvântul lui Dumnezeu. Numărul 3. Mă angajez să fiu integru în ceea ce privește administrarea banilor și să dau socoteală de felul în care îi administrez, să fiu dedicat și onest în ceea ce Doamne Dumnezeule, pentru priveliștea aceasta, Doamne, care se înfățișează înaintea ochilor noștri. Domnule Antonache Paul, dând dovadă de o chemare divină pentru lucrare, aplicând standarde scripturale prescrise de Cuvântul lui Dumnezeu, îi se acordă un certificat de lucrător și autorizația de a efectua toate funcțiile esențiale ale unui lucrător conform legilor statului. Această recunoaștere de lucrător este acordată în urma invocării prezenței divine cu binecuvântare și putere, fiind valabilă atât timp cât este menținută părtășia cu adunările lui Dumnezeu din România
o viață evlavioasă și standardul scriptural de învățătură și de asemenea legitimația de păstor este atașată. Frate Paul, vă aștept să vă înmânesc. Felicitări! Să fiți un apostol în Moldova.